În ediția de luni seară de la Insula Iubirii, sezonul 8, situația a luat o întorsătură neașteptată pentru Andrei, unul dintre cei mai controversați concurenți ai acestui sezon. În episodul 16, flacăra ispitei s-a aprins chiar pentru el, iar veștile nu au fost deloc bune. Când a aflat că flacăra ispitei s-a aprins pentru el, Andrei a zis că se bucură deocamdată. După ce Radu Vulcan l-a întrebat ce limite ar fi putut încălca Cristina de s-a aprins flacăra pentru ea, Andrei a zis că ei nu și-au impus limite când au plecat de acasă. Ne-am dat liber să ne cunoaștem și să știm cine suntem. În imaginile pe care le-a văzut, Andrei a rămas surprins să o vadă pe Cristina schimbată, mai detașată. Cristina apărea alături de Eric, apoi cei doi apăreau îmbrățișindu-se, iar într-o discuție cu Simona, Cristina a zis că ea și ispita Eric sunt doar prieteni buni. Andrei a văzut și imaginile cu Eric când a dus-o în casa ispitelor masculine ca să îi ofere un cadou. Eric i-a făcut cadou un trandafir alb din hârtie pe care l-a dat cu parfumul lui, dar și un tricou de-al lui. Era clar că aceste imagini cu Cristina și Eric îl deranjau pe Andrei.